doamna care servește aici știe că îmi plac florile. De ce? Îmi plac și domnițele. Dar vă plac și preparatele din... Și îmi plac în special domnițele care vând preparate ca ale dânsei. De 15 ani sunt client fidel de sâmbătă de sâmbătă. Mă știe ca pe... Și vă spun că e marfă proaspătă, marfă a întâia și servire super. Ce cumpărați sau ce ați cumpărat de data aceasta? Lapte, brânză, cașcaval, brânză dulce, smântână, iaurt, toate produsele lactate pe care le aduceți spre vânzare. Cum sunt aceste produse? Poftim? Cum sunt aceste produse? Calitate superioară. Dacă le iau de 15 ani, și de la doamna mai iau câteodată. E veche de oaie cu chimen aceea, dacă vă place. Dacă vreți, la Jina veniți. Foarte bună, un pic cam scump, dar merge. La prețurile care sunt acum merge. Deci plecați acasă cu brânză de oaie de la Jina din piață? Mai plec câteodată. Acum am cam dat greș că calm la regim și nu prea am voie oaie. Am gustat-o fiindcă arată foarte bine.